În ultimele 2 săptămâni m-am cam plictisit debridând ulcere indolente la brahicefalici și, prin urmare, m-am hotărât să readuc în discuție patologia acestor brahicefalici, sindromul ocular al brahicefalicilor. Aceștia care au particularități anatomice deosebite, care înseamnă, pe de o parte, exoftalmia constituțională, orbita puțin generoasă, strabismul divergent, entropionul intern și, bineînțeles, deficitul de calitate de lacrimi. Acești brahicefalici prezintă un deficit de calitate al filmului lacrimal și, bineînțeles, un defect de epiteliu anterior cornean. Prin urmare, de foarte multe ori ne întâlnim cu ulcerele indolente, ulcere melting sau chiar dezastre cornene, dezmetocelul și stafilomul, pentru care trebuie să ajungem în sala de operații. Săptămânile acestea mi-am adus aminte de primul ulcer indolento-melting, cum îl denumesc eu, și pacientul respectiv se numea Rudolf, era un brahicefalic destul de tânăr, cred că avea vreo 4 ani, care a ajuns în clinică cu un ulcer indolent la ochiul stâng. Nimic mai ușor de diagnosticat. Era tratat deja corect, dar colegii mei au stabilit diagnosticul corect de ulcer cornean, dar nu și-au dat seama că de fapt este un indolent și nu-l debridaseră. Nimic mai simplu. Sunt în fața lui Rudolf, cum v-am spus, pacientul cu un ulcer indolent cornean vascularizat, dar nedebridat. Am efectuat prima debridare, era numai la ochiul stâng acest ulcer și totul părea că este impecabil, până când la recontrolul de la 7 zile de la prima debridare, ulcerul arăta mai rău, chiar fixa fluoresceina și părea că va debuta un ulcer melting cornean, avea o tentă de melting. Bineînțeles că am debridat acest ulcer și am instituit tratamentul cu doxiciclină pe cale generală și eram oarecum pe punctul să intrăm în sala de operație când doamna a spus I'm so sorry, mi este foarte frică de anestezie, nu merg în sala de operație, continuăm tratamentul local. Proprietarii erau niște oameni deosebiți, spanioli, locuiau în România și, bineînțeles, lucrau în România și pe când negociam noi că trebuie să mergem totuși în sala de operație, Rudolf face același ulcer indolent și la ochiul stâng și la ochiul drept. Deja eram în fața pacientului orb, cu tratamentul făcut ca la carte, dar care nu se vindeca. Nici o șansă să merg în sala de operație și, în disperare de cauză, le-am spus proprietarilor. Zic, credeți-mă pe cuvânt, nu știu ce să fac decât să merg în sala de operație sau, nu știu, haideți să îi ștergem ochișorii cu apă sfințită. Doamna s-a uitat mirată la mine și m-a întrebat, holy water, ce înseamnă asta? Păi uite, noi folosim apa sfințită, ortodox și când suntem bolnavi, nu știu ce, trebuie să recurgem și la varianta asta bisericească. Doamna s-a uitat cam ciudat la mine și mi-a zis, I am so sorry, I am not trusting holy water. Bine, n-avem nicio șansă. Ochiul arăta din ce în ce mai rău, eram convinsă că o să ajungem până la urmă la enuclere și se va alege praful de tot tratamentul nostru. Dar la un moment dat, după vreo 2 luni așa, ajunge Rudolf în clinică cu o leziune extrem de mică la nivelul corneei, doar cu o cicatrice fină și cu pigmentație. Iar eu zic, Doamne, ce s-a întâmplat? Domnul foarte, foarte, foarte drăguț a zis, vreau să nu-i spuneți soției mele, dar să știți că l-am șters pe Rudolf de o săptămână și cu apă sfințită la ochi. Nu știu dacă a fost apa sfințită de cea care a vindecat ochiul lui Rudolf, dar povestea asta este atât de frumoasă pentru că atunci când proprietarii s-au mutat cu serviciu din România în altă țară, au venit și ne-am adus aminte de povestea asta, iar doamna a zis, am aflat până la urmă că soțul meu a folosit holy water și l-am vindecat pe Rudolf. Vorbim despre un caz frumos și despre primul ulcer indolento melting pe care l-am tratat printre altele și cu apă sfințită.